salutare toată lumea și mine m-am găsit la un nou video. Vorbește mai tare! În al doilea episod din Minecraft Pocket Edition. Mai tare! În al doilea episod din Minecraft Pocket Edition. Căutați-mă pe YouTube, Arispauna, sunt celebru. Da, ăla e prietenul meu. Vă rog frumos. E prietenul meu. Poate vă și abonați. Bă, și câte like-uri? Păi abia azi l-am postat. În total am vreo 300. Înseamnă că celelalte sunt puse pe privat, nu? Nu știu. Că arată doar 20. Subscriberi am 7. Chiar 7 am. Ce porcărie e? Eu vreau să fac o pulă. E ciudat, dar unul mi-a zis. Credeți-mă, sunt mai celebru ca el. Normal că ești mai celebru decât mine dacă tu pui videouri de ho-ho. Eu abia azi le-am pus. Nici jumătate de an. Da, bine. Ele Arispauna. Așa să scrieți pe YouTube. Dacă vede cineva filmuleț. Cum te cheamă pe YouTube? O să-ți arăt. Cum te cheamă? Yota Sunuzaki. E un nume japonez. Păi vreau să mă abonez. O să scriu pe chat după ce termin. Mă abonez. Ce ai făcut, mă? Vezi că filmează. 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 Ce filmează? Filmează ca mine pe YouTube, mă știi pe YouTube? Pe mine? Ce? Am pe YouTube la filmulețe cu jocuri. Da? Scrie Arispauna. Sunt celebru. Da, dar la Minecraft trebuie să-ți iei așa. Într-un episod am filmat bine. Știi, am văzut. Un singur episod filmat. Dar ce faci tu? O să vezi la sfârșit. Dacă doriți să mă vedeți în persoană, scrieți Iacob Denis. Mai am un canal. De ce? Kobe! Come dinți! Nu, Ioana. Ai zis Kobe. N-are importanță, ți-a zis primul. Trebuie să zic eu de ce. Am zis să fac. Mai ziceți numele lui. Bebe. De 5 ori! Bebe. Ce Minecraft e ăsta? Pocket Edition. Bebe. Îl cheamă Dede. Gata, poți să vorbești. Te joci pe telefonul ăla cu mulețul ăla de mari? Bun, nu da. Ăla de iPhone ăla. Să joci Minecraft. Te joci? Vrei să fac baza los halcones? Nu, acum fac o invenție. Kobe! Vreau să-mi fac... Eu am zis. Ce se șterge casa? Nu se șterge. Că nu e exploration. Nu e deloc mișto. Să nu uitați să-l căutați pe prietenul meu, pe canalul lui. Canalul lui este Minecraft, este canalul prietenul. Canalul prietenului meu este Robi! Aici e Robi. Bă, aici e Robi. De ce faci atâta? O să vezi. Stai să mă uiți la ăsta puțin. Ceea ce... O să vezi. Kobe! N-am zis Kobe. Alex! Ianis să nu iasă. Mamă, te uiți în casă. Cine ești? Ianis, când face de ori 2?
Da, nici 2 ori 2 nu știi, zice. Bă, Robi, cât face 2 ori 2? 2 ori 2. Bine, nu mai zic. Și jumătate și Bă, cât face 1 plus 1? 2, cred că am Scope 5. că trebuie să fiu a doua. Stai în scope. Păi am repetat de 2 ori în clasa mare. Mam. O să-i fie Nu, de la grădiniță am repetat de 2 ori. Dar nu se nu a vrut Scope să mă 5. măcar. Atunci, Da, acum trec ca... Scope 5. ai zis! Da, dar n-ai zis la tot. Cum ar face, mă, că nu? Mă, ce faci? O să vezi tu la În final. câte ori? 9 ori 9. Când face 5? Ești pe peaceful? Normal. Păi, e pe creativ. cât face 2 ori 1? Face o pulă. O pulă face. Face o pulă. Hai să ar trebui să fie un far. Bă, nu. Aceeași viteză. Uite, am căzut. Oh, ia uite câte plane s-au făcut. Dede, asta se bagă pe YouTube, Dede. Dede, se bagă și asta pe YouTube. Și de ce nu scriem pe YouTube? Nu, o să zic. Are nume O să vă arăt. A? O să vă arăt, uite, așa. Stai. Cum ai intrat să te bagi pe el? Am aplicație. Mamă, când vă văd cu telefoanele Câți abonați ai? Iau să le dau să... Nu vă văd și pe voi jucându-vă jocuri de copii, numai cu telefoanele astea. Uite. El am ce să fac? Cum am jucat cu ei? Îi văd. Uitați. Disperat. Ce e? Uite ce e. Nici eu n-am ce să fac. Uite, vezi? Faci pe de papei? Obsedați. Asta e. Alex, dar tu nu știi Final Fantasy. Intră în ea. Păi nu e casă, doar o sculptură. Și cam atât cu acest episod. Bye, bye.